Oprește tot ce faci acum și rezervă-ți timp în calendar pentru Săptămâna Educației. Pe 29 și 30 septembrie mergem la Brașov, Hotel Cosmo, pentru Mega Agent Camp. Un eveniment extraordinar care îți promit că îți va schimba perspectiva asupra business-ului tău în domeniul imobiliar. După ce terminăm la Brașov, ne urcăm în mașini și pornim spre Bran, într-un peisaj de poveste. Vom petrece aproape 3 zile la Predeluț, la Top Producer Mastermind cu Zola Serenceș. În acest program vom lucra la mindset, vom face un mastermind împreună cu Zola și cu top producerii care vor participa, iar la final vom lucra în mediul în care ne desfășurăm activitatea. Fie că decizi să participi la Mega Agent Camp, la Top Producer Mastermind sau, de ce nu, la amândouă, de-abia aștept să petrecem timp împreună în Săptămâna Educației din domeniul imobiliar. Te aștept cu drag!